Vrei să-ți decorezi casa, pictura, orice idee năstrușnică ai? Avem șlag metal, imitație foiță de argint, bronz sau aur, așa arată, pentru că cam toată lumea comandă adezivul nostru, mixionul cu uscare rapidă de 15 minute pe bază de apă de la atelier. Avem aici și vernisul de poleire, da, lacul care se dă pe deasupra șlag metalului pentru protecție. De obicei acestea se cumpără împreună, așa că noi am creat un pachet unde o să primiți șlag metal plus lac de poleire, așa am vrut să fac, nu vă speriați, și mixtion, da? Încercați, îmi spuneți dacă este ce vă trebuie, este bestsellerul nostru, se vinde ca pâinea caldă, asta dacă ar fi o pâine, dar nu e pâine. Decorați ce doriți voi, tablouri, case, avem firme care se ocupă cu designul de interior de lux, care le folosesc pentru stuco venețian sau pentru alte lucruri. Avem acei pictori iconari sau pictorii de biserică, care ne folosesc șlag metalul și produsele noastre, inclusiv culoarea acrilică de la Policolor pentru acei pictori de biserică sau pensulele de caligrafie de pe site-ul nostru cu păr de zibelină. Vă invit să intrați pe Pictorul Fericit, luați individual sau la pachet care l-am creat special pentru voi. Aștept părerile voastre. Vă pup! Pa!